Fugitora. Ce tati? Așa făcut. Cheamă pe Toruța, hai, cheamă. Hai, cheamă pe Tora. Tora? Toruții. Unde-i Tora? Uite, uite. Ei, mami. Toruții, ce zice mă gângania aia mică? Ce zice? Ce zice? Stai că și coada e interesantă. Tora? Ce faci, bătă? Ce faci, bătă? Găsi una fără copil. Să mă mângâie. Uite cum dă coada, uite-te ăștia. Mama. Ia uite. Haimanao, care ești tu, Haimana? Ia uite. Văd. Ia uite. Curviștino. Mami, Alicia, ce faci în cerașul meu? Iubita. Bebe, ce faci, bebe? Așa, mami, după Tora bagă mânuța în gură. Ce măimuț. Ce tati, nu vrea? Ce întoarce aia capul. Lasă-mă, ce acolo nu-mi trebuie mie. Brea, bătărea, brea, brea, iubita, brea, suflet, suflet, brea, asta s-ar putea să fie geloasă pe asta? S-ar putea să fie geloasă? Nu cred. Cred că fuge că i-a tras-o de câteva ori. Sau de călăreală? Sau de călăreală? Fiti, fiti, fiti. Ce faci, mami? Alicia? A venit Toruța? A venit Toruța la tine? Fuge de Alicia și bagă botul la tine sub mână.